Hello guys și bine ați venit pe YouTube! Astăzi povestim în seria de Mom Series, sau cum o vom numi-o noi, despre câteva dintre jucăriile preferate a lui Rock, câteva dintre jucăriile care cred că într-adevăr merită banii și câteva dintre aceste piese de care el nu s-a mai despărțit de o vreme și sunt, cred, super utile. Poate sunt și o idee foarte bună de cadou în caz că sunteți în căutarea unui cadou pentru copilul vostru sau pentru un copil drag. O să încep cu această jucărie, această invenție care este, zic eu, echivalentul casetofonului sau a vinilului sau a ce mai ascultam noi pe vremuri. Se numește Tonybox și acest Tonybox este pur și simplu un speaker, de fapt, care este foarte kid-friendly, are aceste mici urechiușe de care pur și simplu dai volumul mai tare sau mai încet, are această utilizare intuitivă, să-i spun așa, pentru că dacă, de exemplu, îl răstorni pe o parte, povestea merge înainte, dacă îl răstorni pe cealaltă parte, povestea merge înapoi și este foarte ușor de folosit de către copii. Vedeți că odată ce i-am arătat lui Rock cum se folosește, deja știa instant ce să facă cu el, cum să dea înapoi și așa mai departe. Toată schema cu acest Tonybox este faptul că are aici în partea de sus o suprafață magnetică, căreia îi atașez diverse figurine care se pot achiziționa separat față de acest device în sine și atașez pur și simplu orice muțunache, să spunem. Eu nu l-am acum la îndemână, o să pun pur și simplu așa un pix, după care începe povestea, automat. Avem cu Cartea Junglei, cu Blippi, cu nici nu mai știu ce. Are mai multe astfel de personaje, pur și simplu le pui aici în partea de sus și copilul stă atent și ascultă. Ceea ce îmi place foarte mult e că nu se uită neapărat la un ecran, ci ascultă sunetul și încearcă să își imagineze. Mi se pare că treaba asta îți ajută foarte mult imaginația, îi dezvoltă foarte mult imaginația, să asculte sunetul și să-și imagineze povestea. Apropo de treaba asta, de multe ori, în multe serii, ascultăm, în loc să citim povești, ascultăm povești de pe YouTube, de la teatru radiofonic și, by the way, dacă vreți să vedeți celălalt episod, o să vi-l linkuiesc aici. Este episodul despre cărțile pe care le citim cu drag la momentul în care ne punem cu Rock la culcare. Dar aici vorbim despre jucărie, așa că revenim. Vă spuneam că asta este o jucărie care este și interactivă și intuitivă, foarte ușor de folosit și mi se pare că le dezvoltă imaginația și este una dintre jucăriile care, într-adevăr, m-au uimit de-a dreptul și care merită investiția. O să încerc să vă las un link în bio, o să găsim acest Tonybox și să-l puteți comanda și voi. O altă jucărie care, să spunem așa, ne-a guvernat toate jocurile din ultima vreme este Connectix. Asta este cartea de inspirație de la Connectix. Jucăriile arată ceva de acest gen și sunt niște piese geometrice magnetice care se unesc între ele și cu ajutorul cărora poți construi foarte ușor tot felul de lucruri. Acum nu-i deloc impresiv ce am făcut eu aici, dar puteți face castele, vă puteți juca cu lumina mai târziu, în momentul în care aveți niște construcții destul de impresionante cum sunt astea de aici. Efectiv, puteți folosi o lanternă și dacă aveți un perete alb la îndemână, puteți proiecta aceste umbre de culori, jocuri de culori sau teatru de culori, cum îi spunea tipa de la Aventurile lui Vladimir. Am aflat de această jucărie de la fiica de pe Instagram, după care am prietenit și cu Aventurile lui Vladimir și am discutat foarte multe lucruri pe Instagram despre acest joc. L-am recomandat și eu mai departe și îl recomand în continuare. Deci, după cum vă spuneam, ultima serie de Connectix a ajuns la noi. Astea sunt variantele super colorate și pe care vi le recomand. Mie îmi plac super mult culorile. La început am avut variantele pastel, care sunt așa mai, le vedeți și voi, lumină, cam niște culori mai stinse, să spun așa. Astea sunt mai colorate, neonești și bineînțeles că fiecare seară ne apucăm și construim. Cel mai construit imobil dintre toate este garajul. Un garaj de orice fel, pentru excavatoare, garaj pentru tractoare, mă rog, Rock este pe toată zona asta de construcții foarte bine înfipt, așa că construim garaje și pentru elicopter, heliport, ca să aibă unde să aterizeze. Dar ele funcționează cam așa, ceva de genul ăsta, sunt foarte ușor de utilizat și chiar au devenit în timp un joc foarte fun de familie, adică dacă stăm cu toții și ne jucăm împreună cu Rock, ies chestii destul de faine, tot felul de
castele și turnuri și mai știu eu ce. Mi se pare că niciodată nu găsești destule variante de a te juca cu aceste cuburi. De când le are Rock, cred că de aproximativ 6 luni, ceva de genul ăsta, dacă nu mă înșel, oricum. Deci s-a jucat cu ele în fiecare zi. Le-am dus cu noi pe avion, oriunde am mers. Nu vă închipuiți că am luat toată această construcție, bineînțeles. Am luat efectiv, nu știu, probabil ceva de genul ăsta aveam și cu noi la plajă. Pentru că mi încăpeau în geantă și mai au diferite forme, au și formele astea tip triunghi și luam 2-3 forme cu noi și gărdulețe și alte cele și asta îl ținea ocupat pe avion sau pe oriunde mai mergeam noi. Repet, le-am dus și la plajă. Jocul ăsta, ceea ce e fain cu jocul ăsta, că are o grămadă de extensii, are un fel de topogan cu bile, poți să faci tot felul de construcții și mai ales cred că pentru copii mai mari, cred că este absolut fabulos. Mi se pare că este un joc care își merită investiția. Am vorbit despre el și pe Instagram și vă recomand cu mare drag, dacă nu-l aveți în casă, să-l luați, pentru că, nu știu, mai ales, nici nu vreau să zic în primele luni, pentru că se joacă cu el în continuare de când îl are, dar în primele momente în care a primit piesele astea și de fiecare dată când vine o cutie nouă de ConnectX, pentru că în timp am lăsat o parte din piese la Florești la bunici, o parte din piese le-am lăsat la Mureș la ai mei, la ceilalți bunici și tot așa mai departe. Și a trebuit să cam luăm altele pentru acasă. Și de fiecare dată când vedea un nou pachet de ConnectX, era nu că entuziasmat, mai mult decât entuziasmat, așa că de-a lungul timpului nu doar că ne-am ales cu o super colecție de ConnectX, au și aceste cutii, de exemplu, foarte bune pentru depozitare. Că acum nu prea mă mai vedeți pe mine, dar sunt și alte jucării de-a lui Rock pe aici, tot felul de piese de Lego și așa mai departe, pentru că le cam mixează, dar mi se pare că sunt super utile și pentru depozitare. Le găsiți tot la aventurile lui Vladimir și o să vă las un link în bio. De-a lungul timpului, nu numai că ne-am înmulțit și noi această colecție de ConnectX, dar am și făcut cadou altora această jucărie, ceea ce înseamnă că este o jucărie care este foarte iubită. Bun, o să pun aici jos ConnectX-ul, mă rog, rămânem cu câteva pe masă, poate că dacă vrea și soarele să vină puțin aici pe masă, o să arate super cool, să vedeți cât de frumos arată. Și vreau să deschidem în continuare această cutie pe care am primit-o de la Irina. Irina a Dumitrăcesei este gagica care îmi făcea mie, mă ajuta, mă rog, o parte din articolele de presă de pe blog într-o vreme și acum mi-a spus că a început un nou proiect care se bazează foarte mult pe a închiria, să spun așa, anumite jucării. Practic este ca un fel de abonament lunar în care primești în fiecare lună o nouă cutie cu jucării și noi tocmai ne-am primit prima cutie cu jucării. M-a întrebat dacă vreau să-mi trimită pentru Rock și am zis, da, bineînțeles, și cu drag te ajut și pe partea de promo ca să dăm de știre, pentru că, sincer, mi se pare foarte important ca la un moment dat să scap de acest clutter de foarte multe jucării. E drept, marea majoritatea jucăriilor nici măcar nu le-am cumpărat noi, ci le-a primit. Și cred că, din câte am vorbit cu alte mame, cam așa e cazul în fiecare familie, foarte multe din jucării vin de la cunoscuți, de la rude, de la prieteni și așa mai departe, sunt jucării primite. Și de cele mai multe ori, nu știu, Rock a ajuns să aibă și anumite dubluri. După cum știți, noi tot facem pachete, le trimitem și la Salvați Copii și la World Vision și peste tot și mi se pare super cool o astfel de inițiativă în care să ai jucările timp de o lună, după care copilul oricum se plictisește de ele și le poți trimite înapoi și alți copii se pot bucura. Trebuie să întorc cumva cutia asta, că nu-mi dau seama ceva am făcut eu greșit aici, la deschiderea coletului. Ludic Toys, așa se numește acest concept. Și am primit jucăriile. Doamne, mă simt ca la grădiniță când primeai așa chestii și sunau și nu știi ce urmează să fie aici înăuntru. Ludic Toys se numește acest concept. Primit jucăriile în aceste plăsuțe de pantofi de la Balenciaga. Hai să vedem ce avem aici înăuntru. Aici avem un bol de lemn cu păhăruțe colorate. Se văd, Luci? Păhăruțele. Sunt foarte curioasă, după ce termin cu videourile astea o să merg să scot pe Rock de la grădii și o să vedem și ce reacție are. Which one is next? The pink one. Pink one goes in the pink bowl. Where's the pink? Okay. The green one goes there. Good job. I'm gonna put it on here. The white one, right?
In the black one. Where's the red cup? There he goes. You like this new game? I think you should switch them. This one with the other one. Look. Nobody, honey. It's just a perfume dispenser. Look. Choose. Choose one. Așa. This one. And this one. Du-te, mai. Să pun mize în apă. Să pui aici apă. Pune apă. Însă mi-am dorit să deschidem aceste jucării împreună cu voi aici, pentru că dacă le deschideam pe stories, așa cum urma să fac, ca să îi postez și Irinei, o să fac niște postări astăzi, cu siguranță rog să rea pe ele și nu mai apucam să deschid frumos și să vă arăt și vouă acest concept. Bineînțeles, astea se păstrează. Atunci când trebuie să trimit un colet înapoi, de cele mai multe ori păstrez tot. Păstrez cutia, păstrez plasa, păstrez absolut tot, dar o să întreb pe Irina să vedem ce și cum. Asta este un joc efectiv de îndemânare și color coordination, deci practic trebuie să ia bilele din acest bol și să le pună pe fiecare în paharul de care aparține. Sunt 100% sigură că Rox o să se distreze cu treaba asta. Avem o a doua jucărie, nu vă mai spun că una dintre jucăriile pe care le puteți alege, pentru că bineînțeles puteți alege jucăriile pe care vi le doriți în funcție de interesele copilului. Irina chiar m-a întrebat, uite, spunem cam care sunt interesele lui Roc. Am zis că sunt mașinile de construcție și toată zona asta, că îi plac și puzzle-urile și așa mai departe. Una dintre jucării era chiar ideea de Connectix, un set de Connectix și am zis, băi, aici e singurul moment în care îmi fac griji pentru business-ul tău, pentru că îmi dau seama că unii copii nu vor vrea să se despartă de această jucărie de Connectix. Poate că de altele se plictisesc, dar de asta mi se pare că va trebui ca părintele să le și cumpere după aia, pentru că de cel mai multe ori copiii se îndrăgostesc de genul ăsta de jucărie. Dar cu restul mi se pare mai mult decât drăguț, mai ales ca conceptul ăsta cu jucării din lemn, care sunt foarte kid-friendly. Astea nu știu, o să ne zică Roc fiecare cum funcționează și ce trebuie făcut aici. Ceva de genul ăsta. Anyhow, asta este o a doua jucărie pe care o avem și clar că face parte din categoria mașinilor de construcție. Nu știu, mie mi-arată betonieră, nu știu ce e, dar ceva de genul ăsta ar trebui să fie. Și o să mergem la ultima jucărie din acest kit. Ia să vedem dacă bine am bănuit. Așa se pune. Mamă, deci cred că o să fie cel mai zgomotos video ever. Peste tot cad lucruri, se aud chestii, nu știu. Nu știu unde vine asta, dar o să ne zică Roc cu siguranță. Și ultima jucărie din acest kit. Ia să vedem. Da, well. Da, stația de... Nici nu știu de ce stație e asta. Drive Up. De o parcare, 24 de ore, super. 24 hours parking, it's a parking lot. Și se pare că avem aici un elicopter și alte minuni pe care urmează să le montăm împreună cu Roc și să vedem cât de mult o să-i placă și cred că o să-i placă sincer parcarea asta. Chiar ieri am fost la Iacob acasă și la Ramu, la finuțul nostru și se jucau. Ghiciți cu ce? Taman cu o parcare de genul ăsta și puneau mașinile în parcare și așa mai departe și chiar avea el așa o semi-idee că vrea să-și ia parcarea acasă. Deci iată cum, fără să vrea, așa a manifestat o parcare. Merge bine treaba. Cam astea sunt jucăriile pe care le-am găsit luna asta în kitul de la Ludic. Urmează să ne jucăm nițel cu ele, după care le trimitem înapoi, ceea ce mi se pare extraordinar, mai ales în momentul în care toate jucările lui Roc încă se aflau pe partea de living. Aveam nu că multe jucării, extrem de multe jucării și în continuu încercăm să dăm din ele și să le ținem cumva sub control.
Mi se pare un serviciu super mișto, sunt curioasă cum vi se pare și vouă. Cam astea sunt jucăriile despre care am vrut să vă vorbesc, atât acest concept cât și ideea de Tonybox și de Connectix, ultimele descoperiri, să spun așa, pe lista noastră care au făcut ravagii, în sensul că Rock se joacă cu mare plăcere cu ele. Sper că v-a plăcut acest episod și revenim, vă aștept în comentarii cu, nu știu, poate mai multe idei pe tema asta, despre ce ați vrea să vedeți, cărți, jucării, activități și așa mai departe. Și comentarii, bineînțeles, pe această serie, să ne spuneți cum vi se pare și dacă vă place.